Unul dintre locurile cele mai controversate din mai multe puncte de vedere este Qumran. Situat la 40 de kilometri vest de Ierusalim, într-un peisaj arid și neprietenos, Qumran este cunoscut pentru vestitele suluri de la Marea Moartă. Așezarea este astăzi un muzeu în aer liber, bine exploatată din punct de vedere comercial. În anul 1947, un păstor beduin descoperă într-o grotă mai multe vase de lut care conțineau suluri cu texte vechi în limba ebraică și aramaică. Dezamăgit că nu a găsit o comoară, păstorul distruge câteva vase și suluri, dar și anunță autoritățile iordaniene despre descoperirea făcută. Urmează mai multe serii de săpături arheologice până în anul 1956, când sunt descoperite ultimele suluri. Comunitatea de la Qumran, a esenenilor, a fost un grup de evrei ultrareligioși care propovăduiau puritatea sufletului și a trupului, punându-se în opoziție cu linia generală a preoților de la Ierusalim, pe care îi considerau corupți și impuri. În această idee a purității, la Qumran există și se poate vedea și astăzi un bazin de învăieri rituale, alături de celelalte clădiri ale căror ruine încă persistă în timp. Una dintre încăperile cu importanță majoră era și cea a scribilor. Aici erau copiate sulurile comunității. Textele erau scrise de către scribii desemnați. Aceștia foloseau cerneală roșie, iar ca suport, bucăți de pergament care erau cusute la oaltă. Odată ce textul era terminat, sulurile erau rulate și legate cu fâșii de piele. Unul dintre cele mai celebre suluri este cel din cupru, care oferă informații despre cantitatea și ascunzișurile mai multor comori, care ar conține 26 de kilograme de aur, 37 de kilograme de argint și 51 de kilograme de alte metale și pietre prețioase. Deși au fost căutate vreme de mai multe decenii, nu a fost descoperită nicio urmă a acestor comori. Rămâne însă aura de mister care învăluie mica așezare părăsită de la Qumran. Acra sau Aco, pe limba localnicilor, este unul dintre orașele cetate disputate foarte mult de cruciați de musulmani. Este la jumătate de oră nord de portul Haifa și există o sumedenie de obiective interesante din vremea cruciaților și după aceea, inclusiv tunelul templierilor pe care îl veți vedea mai departe. Pentru a vă face o idee despre orașul Aco, dacă întrebați un localnic care e cel mai frumos oraș din Israel, acesta vă va răspunde fără ezitare: Aco. Aco este situat pe o mică peninsulă scăldată de apele Mediteranei. Alei înguste și răcoroase, cafenele mici din care răzbate aroma cafelei proaspăt prăjită, magazine pentru localnici, din fericire nu și pentru turiști. Acesta este și izul orășelului. Contrar altor așezări vechi, Aco a fost conservat ca un oraș de locuit și mai puțin de vizitat. Primele mențiuni scrise apar în textele egiptene în secolul al XIX-lea înainte de Hristos. Orașul port devine un centru economic important sub Alexandru cel Mare, apoi sub dinastia egipteană a Ptolemeilor. În anul 636, Aco este cucerit de arabi, sub care orașul trece printr-o perioadă de liniște întreruptă odată cu sosirea armatelor cruciate. Orașul devine Acra a cruciaților, portul principal și capitala regatului latin al Palestinei. Aici soseau vase din Amalfi, Genova, Pisa și Veneția. Printre călătorii care au debarcat aici s-au numărat și Sfântul Francisc de Assisi și Marco Polo. Templierii au fost cei care au construit fortăreața și au administrat orașul până la căderea acestuia sub arabi. Tunelul templierilor este o capodoperă arhitecturală perfect conservată și astăzi. Cu o lungime de 350 de metri, tunelul face legătura între port și fortăreața orașului. Pe toată lungimea lui curge apă dulce proaspătă care aproviziona fortăreața. Tunelul a fost construit în a doua jumătate a secolului al XII-lea și a fost descoperit de-abia în anul 1994 și pus în circuit turistic în 1999. Venind de la suprafață, unde soarele arde nemilos, traseul prin tunel devine o pauză fericită, din păcate prea scurtă. Afară ne așteaptă același soare puternic.
Cruciații au pierdut orașul în urma asalturilor trupelor sultanului Saladin, dar a fost recucerit de aceștia în timpul celei de-a treia cruciade, condusă de Richard Inimă de Leu și regele Filip al Spaniei. În 1291, Aco este din nou recucerit de către musulmani, care îl distrug aproape în întregime și îl lasă vreme de 450 de ani în ruine. Este reconstruit de Ahmed Pasha al-Jazar, care îi dă forma actuală. În 1917, englezii ocupă Palestina din mâinile turcilor otomani și odată cu ea și orașul Aco. În 1948, trupele izraeliene preiau controlul zonei, dar autoritățile de la Ierusalim preferă și astăzi să lase orașul în seama populației arabe majoritare, dezvoltând în schimb portul Haifa. Pentru a vă face o idee despre orașul Aco, dacă întrebați un localnic care e cel mai frumos oraș din Israel, acesta vă va răspunde fără ezitare: Aco. Mai frumos chiar decât Ierusalimul? Nu, va răspunde acesta. Ierusalimul e cel mai frumos oraș din lume. Despre Ierusalim în emisiunile viitoare.